Mai mișcă un pic. Mai încarcă puștile. Costică, Costică, Costică. Eroina. Solo, solo. De la Carolica, cuvântul meu pentru Costică și pentru finalul. Amândoi fiii tăi, Băsescu și doamna lui. Returnera. 1, 2, 3 și... Hai, Costică, hai, hai. Îmi face bună inima să trăiască eroina, eroina lui Costică, să aibă viața fericită. Mi-a făcut băieții mei, Costică e lângă ei, cântăcuță pentru ea. Ea e eroina ta. Hei, eroina, ne face bună inima. Eroina, ne face bună inima. Eroina lui Costică, să aibă viața fericită, fără număr pentru ea, pentru eroina care ți-a făcut cei 4 gladiatori. Cosa nostra, mă, cosa nostra, mă, lo spune italiano, e Costică number one. Cosa nostra, mă. Pentru Amalia și Costică, eroina, cum îi spune Costică nostru. Bine așa. Asta este cosa nostra, mă. Lumea ce știe cunoaște, lumea ce știe cunoaște. Auzi, Costică, de ce? Sunt băiat cu greutate și trăiesc eroina, îmi face bună inima. Pentru Costică nostru, pentru eroina lui, pentru cei 4 fotbaliști ai lui. Sus, sus, sus! De la Băsescu! Pentru Costică și pentru cum? Pentru eroina lui și cei 4 fotbaliști ai lui. Solo, solo! De la Stromberg Juniorul, de la Cătălin. Pentru frățiorul tău Costică și pentru familiuța lui. Ia vă cărcă puștile, ia vă cărcă puștile, ia vă cărcă. De la Goiana nostru. Costică și familia lui cea mai deosebită. De la Chițu Juniorul pentru Costică și familia lui frumoasă. Pentru Costică și Amalia, cu metrii tăi să ai parte de ei. Una, două, returnarea normală. Bine așa. Am nevastă norocoasă, fără număr, pentru Costică și Amalia, de la Gianea nostru. Pentru Costică și copiii lui frumoși, care, ce spune Gianni, nu-l consideră cum dat.
îl consideră frate. De la Gianni pentru fratele lui Costică și pentru surioara lui pentru Amalia. Vine așa! Cântăguță pentru ea, una e Amalia, ea e eroina mea, moare Costică de ea. Cântăguță pentru ea, asta e eroina mea. De la Calmici, noi fi eu cel mai bogat, lui eroina-i fac bogat. Lasă-i fac fică mărită, îți face viața fericită. Voi fi eu cel mai bogat, lui eroina-i fac pe plac. Mi-a făcut băieții mei, moare Costică de ei. Hei, eroina, ne face, dar ne face bună inima. Hei, eroina lui Costică, ce frumos e Rafael, cum e soarele pe cer.